ne rugăm pentru mântuirea, cercetarea, iertarea și lăsarea păcatelor lui Dumnezeu Cezar Marian și Mariana și pentru poporul care stă înainte în Sfântă Biserica aceasta, pentru sănătatea și pentru mântuirea lor. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Că milostiv și viitor de oameni Dumnezeu ești și ție slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne miluiește. Doamne Dumnezeul nostru, care prin economia Ta cea mântuitoare ai binevoit în Cana Galilei, arăta nuntă cinstită prin venirea Ta, însuși și acum pe robii Tăi aceștia, Cezar Marian și Mariana, pe care ai venit ai unul să ții unul cu altul, păzește-i în pace și bună înțelegere, arată nunta lor cinstită, păzește patul lor neîntinat, binevoiește să-și petreacă viața lor nepicănită și învrednicește pe dâns și să ajungă bătrâneți fericite, cu inimă curată în plin poruncile Tale, că Tu ești Dumnezeul nostru, Dumnezeu care miluiești și mântuiești și Ție slavă înălțăm, împreună și Părintele Tău și până de început și Preasfântului și bun de viață Făcătorului Tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Apără, mântuiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Doamne miluiește. Ziua poate de săvârșită, sfântă, pace și fără de păcat la Domnul să cere. Dă, Doamne. Înger de pace, credincios, îndreptător, păzitor al sufletelor și al trupurilor noastre la Domnul să cere. Dă, Doamne. Milă și iertare de păcate și de greșalele noastre la Domnul să cere. Dă, Doamne. Cele bune și de folos sufletelor noastre și pace lumii la Domnul să cere. Dă, Doamne. Cealaltă vreme a vieții noastre în pace și în pocăință o săvârși la Domnul să cere. Dă, Doamne. Și creștinezi vieții noastre fără durere, înfruntat în pace și răspunsul la înfricoșătoară judecatului Hristos să cere. Dă, Doamne. Unirea credinței, împărtășirea Sfântului cerând pe noi înșine și unii pe alții și în toată viața noastră, lui Hristos Dumnezeu să o dăm. Ție, Doamne. Și ne vrednicește pe noi, Stăpâne, cu îndrăznire, fără de o sândă, să putezăm a Te chema pe Tine, Dumnezeul cel ceresc, Tată, și a zice... Ce Tatăl nostru? Tatăl nostru, Tatăl nostru care ești în cer, sfață-se numele Tău, fie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și iartă-ne nouă greșelile. Și noi iertăm greșiților noștri și nu ne duce pe ispită și ne izbăvește de cel rău. Amin. Ca Ta este împărăția, puterea și mărirea Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pace tuturor! Și Lui Tău. Capetele noastre Domnului să le plecăm, Ție, Doamne. Domnului să ne rugăm. Doamne miluiește. Dumnezeule cel ce toate le-ai făcut cu puterea Ta și ai întărit lumea și ai înfrumusețat cu luna tuturor celor făcute de Tine și acest pahar de obște, pe care la celor ce se însoțesc prin anunții, binecuvintează-l cu binecuvântare duhovnicească. Amin. Că s-a binecuvântat numele Tău și s-a preaslăvit împărăția Ta, a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii veciul. Amin. Ești capabil să mănânci tot? Scamblănesc, Portugalia. În Portugalia acolo sunt oameni mai frumoși. Nu ce să simte. Nu eu dau mâncare, E foame. Ce e mai bun decât la mine? E tare bun. E tare? Tare bun. Și cozonac tot la Suceava. Și da, să vedem.
Sfinților mucenici care bine v-ați nevoit și v-ați încununat, rugați-vă Domnului să se mântuiască sufletele noastre. Slavă ție, Hristoase, Dumnezeule, lauda apostolilor și bucuria mucenicilor, a cărora propovăduire este treimea cea de oființă. Slavă ție, Hristoase, Dumnezeu! Mărit să fii mine ca Avram, să te binecuvintezi, să fii ca Isaac, să te înmulțești ca Iacov, umblând în pace și lucrând în dreptate poruncile lui Dumnezeu. Sărută Sfânta Cruce, Sfânta Evanghelie, Sfânta Evanghelie, cununia de la mine, mâna nașului și mâna mea. Mireasă. Mâna stângă cu cruce, mâna dreaptă peste ea. Atacă scapă. Așa. Și tu, mireasă mărită, să fii ca Sara, să te veselești ca Rabeca, să te înmulțești ca Rachila, veselindu-te cu bărbatul tău și păzind hotărârile legii, că așa a binevoit Dumnezeu. Închină-te, de fapt, închină-te, sărătă crucea. Evanghelie, cununia la mine, mâna nașului și mâna nașului. Mâna bărbatului. Mâna bărbatului. Uite, n-ai văzut ce nevasta ai, mă? Fiilor, prin punerea mâinilor pe Sfânta Evanghelie și pe Sfânta Cruce, ați săvârșit jurământul înaintea Sfântului Altar, că veți păzi legătura dragostei și a unii dintre voi până la Dumnezeu și oamenilor. Slavă ție, Hristoasă, Dumnezeule, nădejdea noastră, slavă ție! Binecuvintează! Cel ce cu venirea sa în Cana Galilei arăta nuntă cinstită, Hristos adevărat Dumnezeu nostru, pentru că cine prea curate Maicii sale, ale Sfinților mărtunodați apostoli, ale Sfinților Dumnezeu cununați tocmai cu apostolii împărați Constantin și Elena, ale Sfântului Mare Ucenii Procopie și a tuturor Sfinților, să ne miluiască, să ne mântuiască pe noi ca un bun și de oameni iubitori. Amin. Pentru rugăciunile Sfinților Părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeu nostru, mântuiește-ne și ne miluiește pe noi. Amin. Haideți să vă închinați aici. Cuvine-se cu adevărat să te fericim pe tine, născătoare de Dumnezeu, cea pururea fericită și prea nevinovată,
și Maica Dumnezeului nostru. Ceea ce e mai cinstită decât neruvimii și mai mărită fără de asemănare decât serafimii, Care fără stricăciune pe Dumnezeu cuvântul ai născut, pe tine cea cu adevărat, născătoare de Dumnezeu, te mărim. Unul dintre cele mai frumoase momente din viața oamenilor. Știți că e o vorbă cu la noi și cu totul adevărată că omul pe pământ, bărbat sau femeie, este jumătate, este o jumătate. Jumătatea cealaltă fiecare dintre părți o găsește. O caută, o întâlnește și când întâlnește jumătatea care îi se potrivește, atunci se unesc unul cu altul. Deci, iubiților, când vorbim de bărbat sau femeie, vorbim în special despre om. Omul pe care l-a creat Dumnezeu. Așa spune la Evanghelie, a creat Dumnezeu omul, bărbat și femeie. Deci atunci, când noi ne unim unul cu altul și când noi, ca și oameni, ne obligați de nimeni în fața legii întâi, unde puneți acolo jurământ, veniți la biserică să vă încununeze Dumnezeu și să vă binecuvinteze unirea voastră prin această sfântă taină a cununiei. V-am spus acolo la sfârșit de tot, ați văzut amândoi și unul și altul, când a spus mâna pe cruce și capul a plecat pe Sfânta Evanghelie, ați depus un jurământ în fața lui Dumnezeu. Și sunt cuvintele mai dure un pic, dar sunt foarte frumoase. Și spune așa, ați depus jurământ prin punerea mâinilor pe Evanghelie și pe Sfânta Cruce că vă spăzi această legătura voastră neîntreruptă, dreaptă, până la mormânt. Și că nu vă veți abate de la datoriile voastre niciunul și nici altul. Știți fiecare și știm fiecare dintre noi care sunt datoriile noastre de oameni. Viața nu e ușoară, mă văd destul de mari, destul de maturi, nu sunteți copii, viața e grea, viața ridică probleme, dar viața este o luptă, este o matematică cu probleme care trebuie întotdeauna rezolvate. Ei, iubiților, aveți aici lângă dumneavoastră, de-a dreapta și de-a stânga, doi nași în vârstă și așa este bine să-și pună oamenii nași, nu mai mici ca ei, nici de seamă cu ei, ca să învețe ceva de la dânsii, să învețe ceva de la unii care au trecut prin viață, care au trecut deja prin anumite probleme din ciclul acesta al vieții pe care îl parcurge fiecare dintre noi. Deci, la răscrucile voastre, în viața voastră, la problemele voastre, aveți de-a dreapta și de-a stânga doi oameni, doi părinți, așa să-i numiți părinți spirituali, care vă vor învăța pe cât pot și dânsii și vă vor arăta drumul unde trebuie să mergeți, mai înainte, sau mai la stânga, sau mai la dreapta. Și să nu uitați niciodată aceste clipe frumoase, v-aș spune, dintre cele mai frumoase clipe, poate mai frumoasă decât taina anunții, este când îi se naște cât un copil. În rest, este cel mai frumos moment din viața unui om. Atunci când se logodește și când se încununează unul cu altul. Să vă dea Dumnezeu multă, multă sănătate, într-un mulți ani fericiți să trăiți. Și rugăciunea ce veche. Și o umple pe ea de credința, de nădejdea, de dragostea cea întru tine, ca să cunoască precum că tu ești Dumnezeu adevărat și unul născutul tot, Domnul nostru Hristos și Duhul tot cel Sfânt. Dă ei să unde toate poruncile tale să păzească cele căzute ție, că de la face acestea vie va fi întrânsele. Scrie-o în cartea vieții tale și în lucrurile noastre tale, ca să se preascăvească în crezul tot cel Sfânt și al iubitului tău Fiu, al Domnului nostru Iisus Hristos și al Duhului tot cel de viață făcător. Să fie ochii tale apurea căutând spre dânsa cu mine și urechile tale să asculte glasul rugăciunii ei. Veselește lucrul unui și întotdeauna ca să se mărturisească ție, închinându-se și să rămâne tot ce mare și penal, să te laude în toate de vieții sale, că pe tine te laudă toate puterile cerești și a ta este slava Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii veciul. Amin. Domnului să ne rugăm, Doamne, miluiește, să te certe pe tine, diavole, Domnul care a venit în lume și a petrecut între oameni
ca să surcăta ta să mântuiască pe ei, cel ce pe nemn a vis putere cele potrivnice, soare întunecându-se, pământul clătinându-se, mormintele deschizându-se și trupurile spiritelor scurlându-se, care a zdrobit cu moartea pe moarte și a surpat pe cel ce avea puterea morții, adică pe tine, diavole. Jură-te cu Dumnezeu care tale în vieții și a rândit că rubin și sabe de foc și se bătează străjuiam. Cu trebuie te depărtează că și cu acela te jur că l-a luat ca toți scapele ciumării și a certat furia focului de a cărui privire se ca vecul amenințarea lui topește munții. Același acum îți poruncește pe noi fricoșați, deci depărtează la făcura aceasta. Nici ziua, nici noaptea, nici într-un ceas sau într-o amiază zi, ci pleacă în tarul al tău până în ziua cea mare gătită pentru judecată. Spăimântează-te de Dumnezeu cel ce șade pe cherubim și privește peste adâncuri de care se cutremură îngerii, arhanghelii, scaunele, domniile, începătoriile, stăpâniile, puterile, heroice, clămuni, serafim, ce creștească, de care se cutremură cerul și pământul, marea și toate câte sunt îndrânsele. Ieșite depărtează la făptura aceasta cu toți slujitorii tăi. Că s-a preaslăvit numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm, Doamne, miluiește. Doamne, cel Sfânt, cel înfricoșător și preaslăvit, cel ce este în toate lucrurile și în care sa neajuns și nepătruns, cel ce mai înainte ți-a rămânețe diavolul pe dreapta muncii de veci, acum prin noi robii lui, îți porunțește, ți-ești ca dragtelor cel cu tine să te depărtezi. De la aceasta însemnată cu numele Domnului nostru Iisus Hristos, adevăratul nostru Dumnezeu, jurul-te dar la două vicrene și necurate, spurcate, jurul-te duhurile străine. Cu puterea lui Iisus, care toată puterea cer și pe pământ, cel ce a zis de unul celui muși și surd, ești din om și de acum să nu prin plânsul. Du-te, cunoaște scriptura ta cea deșartă, care nici peste la oltărie, adu-ți aminte de cel care ți-a poruncit cu acela să intri într-un mautor, cu tremurul Dumnezeu cu a cărui poruncă pământul pe ape s-a întâlnit. De cel ce a zis cerul și a făcut mutarilor măsură, de cel ce a pus putar mării și n-a mare călare tale, de cel ce se atinge de fum și fumecă, de cel ce se îmbracă ca și cu haine, de cel ce a întins cerul ca o piele, de cel ce a temeiat pământul pătrirea lui și nu se va clătina în veacul veacul, de cel ce cheamă apă mării și râvarsă peste fața tot pământul. Ieșite depărtat la aceasta care se vedește pe sfânta luminare, pe jur cu patima cea mântuitoare a Domnului nostru Iisus Hristos, cu nefericitul trup și sânge, cu venirea cea înfricoșată, că va veni și va întrezea să duce tot pământul și pe tine și pe toată puterea cea mânăcută de spita muncingina focului, aruncându-te întunericul și mai în afară de vierul doamne și focul de singe, că puterea asta lui Hristos Dumnezeu nostru, împreună cu Tatăl și cu Fiul, cu Sfântul Duh, acum și pururea și în vecii vecii. Amin. Domnului să ne rugăm, Doamne, miluiește. Doamne, Sabaoth, Dumnezeul lui Israel, cel ce vindești toată neputința și toată boala, caută spre roaba ta aceasta, Maria Vanessa Nicoleta, cearcă o cercetează, încă de la dânsa toatelor pe diavol, ceartă Duhul cel curat te depărtează și curățește făcuramelor tale. Și lucrând cu gramnică lucrarea ta, zdrobește de grabă sub picioarele sale pe Satana, dând-i biruință asupra lui și asupra Duhului cel curate, ca dobândind de la tine mină să se vlencească tăincii muritoare și cerești și ție slavă să înalțim Tatălui și Fiului și Sfântul Duh, acum și pururea și în vecii vecii. Amin. Domnului să ne rugăm, Doamne, este cel ce este Stăpân, Doamne, care ai făcut pe om după chipul și asemenea ta și ai dat vecia vieții de veci, ai trecut vederea păcea costă păcat, ce ai pus în lumea Hristosului tău mântuire lumii. Însuși și pe făcura aceasta pe care ai vorbită de iubia vrăjmașului, primește într-o curăția ta cerească, deschide ochii minții, ca să strălucească într-o ială în vechile tale, sfățește viața ei cu germinat, ca să scape de toată bătuiala potrivnicului, de întâmpinarea vicleanului, de demonul cel de amiazăzin, de nălucile cele rele. Gonește de la dânsa pe tot vicleanul și necuratul Duh care se ascunde și se încuibează în inima ei. Gonește de la dânsa pe tot vicleanul și necuratul Duh care se ascunde și se încuibează în inima ei. Gonește de la dânsa pe tot vicleanul și necuratul Duh care se ascunde și se încuibează în inima ei. Lucrează cu învățătura diavolului și fouă pe avai cuvântarea tunecele Sfinte a Hristosului tău, mădulară cinstită bisericii tale, fică și moștenitoarea împărăției tale, ca vieții după cuvântele tale. Și păzim pe cetea nestricată și păstrând veșmânturile din asta, dovedească fericirea Sfințului împărăția ta, cu harul, cu durarea și firea de oane. Ale unii anastupii tău care ești împreună cu cuvântul cu preasfântul și bunul de viață, făcăturul tău Duh acum și pururea și în veci veci. Amin. Te lepezi de Satana și de toate lucrurile lui, de toți slujitorii lui, de toată chinarea lui, de toată slujirea lui, de toată trufia lui. Mă lepă de Satana. Te lepezi de Satana și de toate lucrurile lui, de toți slujitorii lui, de toată chinarea lui, de toată slujirea lui și de toată trufia lui. Te lepezi de Satana și de toate lucrurile lui, de toți slujitorii lui, de toată chinarea lui, de toată slujirea lui și de toată trufia lui. Te-ai lepădat de Satana. Te-ai lepădat de Satana. Te-ai lepădat de Satana. Suflați lucrurile peste fetiță și scuipați lucrurile peste ușă.
trageți fața. Te unești cu Hristos. Te-ai împreunat cu Hristos. Și crezi Lui Și cred lui ca un împărat ca un împărat și Dumnezeu. și Dumnezeu. Ăsta copilul ăla ești afară de pe stradă, la Vania Liceu. Ai la cine? Citiți Cresul. Citiți. Haideți. Încredere. Cred într-unul Dumnezeu, Tatăl Atotțiitorul, Făcătorul cerului și al pământului, văzutelor tuturor și nevăzutelor, și într-unul Domnul Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, unul născut, care din Tatăl s-a născut mai înainte de toți vecii, lumină din lumină, Dumnezeu adevărat din Dumnezeu adevărat, născut iar nu făcut, cel de o ființă cu Tatăl, prin care toate s-au făcut, care pentru noi oamenii și pentru a noastră mântuire s-a pogorât din ceruri și s-a întrupat de la Duhul Sfânt și din Maria Fecioara și s-a făcut om. Și s-a răstignit pentru noi în zilele lui Ponțiu Pilat și a pătimit și s-a îngropat și a înviat a treia zi după Scripturi și s-a înălțat la ceruri și șade de-a dreapta Tatălui și iarăși va să vină cu slavă să judece viii și morții, a cărui împărăție nu va avea sfârșit. Și într-un Duhul Sfânt, Domnul de viață Făcătorul, care din Tatăl purcede, Cel ce împreună cu Tatăl și cu Fiul este închinat și slăvit, care a grăit prin proroci. Într-una sfântă și sobornicească și apostolească biserică, mărturisesc un botez, într-o iertarea păcatelor, aștept învierea morților și viața veacului ce va să vie. Amin. Amin. Te-ai unit cu Hristos. M-am unit cu Și Hristos. crezi. Crezi M-am Lui unit cu Hristos și cred lui. ca un împărat Ca un împărat și Dumnezeu. și Dumnezeu. Te-ai unit cu Hristos. M-am unit cu Și Hristos crezi și cred în El. ca un împărat Ca un împărat și și Dumnezeu. Dumnezeu. Te-ai unit cu Hristos. M-am unit cu Și Hristos te închin lui. și Mă mă închin închin lui. Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, prin și de ființă și îndespărțită. Vine cu Tatăl Dumnezeu care luminează pe totul cine ne lumea și pururea și în vecii veci. Amin. Hai, dă mâna la Părintele. Dă mâna la mine. Da, și luați-o cu mine. Stăpâne, Doamne Dumnezeu nostru, chiar cu bună vederea și cu harul la Sfântul Tău care își necunta cu prea Sfântul și bun de viață, Făcătorul Tău, Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Așa, și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cu pace Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru pacea de sus și pentru mântuirea sufletului noastre, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru pacea toată lumea, pentru bunăstarea Sfintelor Dumnezeu Biserici și pentru unirea tuturor, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru preasfinățitul Părintele nostru Timotei, episcop ortodox al Spaniei și Portugaliei, pentru cinstita preoțime ceatră Hristos diaconime, pentru tot clerul și poporul Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să se sfințească apa aceasta cu puterea, cu lucrarea, cu venirea Sfântului Duh, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să se trimite darul izbăvirii și necântarea Iordanului să vină spre apa aceasta lucrări ce curățitoare, a trăimii cele mai presus de file Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca vrednică să fie împărăției cele nestricăcioase aceasta care se botează întrânsa, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să se facă ea împreună sădită și părtașe morții și învierii lui Hristos Dumnezeul nostru, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să fie apa aceasta vai naștere de-a doua spre iertare de păcate, spre îmbrăcământ nestricăciune, să audă Domnul Dumnezeu glasul rugăciunii noastre, să se mântuiască ea și noi de tot necazul, mânia, primejdia și nevoia. Apără, mântuiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Doamne, miluiește! Pe prea sfânta, curata, prea binecuvântata, mărita, stăpâna noastră, Dumnezeu născătoarea și pururea Fecioara Maria cu toți Sfinții să o pomenim. Prea Sfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi! Pe noi înșine și unii pe alții și toată viața noastră lui Hristos Dumnezeu să vă dăm. Ție, Doamne! Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Îndurate și milostive Dumnezeule, Cel ce cer, cine și rărunchii și cele ascunse ale oamenilor singure, știi că nu este lucru arătat înaintea Ta,
ci toate sunt goale și descoperite înaintea ochiului tăi, care știi toate ale mele, nu te întoarce fața ta de la mine, ci treci păcatele mele în ceasul acesta. Cel ce treci cu vederea păcatului în spocăință și mă spală de necurăția trup de întinăciunea sufletului, mă